Ți-a trecut vreodată prin minte gândul să citești o carte și, considerând că s-ar putea să fie plictisitoare, ai renunțat să o mai citești? Conștientizăm sau nu, viața noastră este controlată de aceste trei elemente: gânduri, emoții și acțiuni. Din motive care nu sunt încă pe deplin înțelese de știința modernă, creierul încearcă în permanență să alinieze emoțiile, gândurile și acțiunile noastre, preferând o congruență a acestor trei elemente. Asta înseamnă că emoțiile, gândurile și acțiunile noastre sunt conectate între ele într-o buclă de feedback bidirecțional, adică un semnal puternic de la oricare dintre aceste trei elemente care ne controlează viața poate avea o influență uriașă asupra celorlalte două. Altfel spus, a simți o anumită emoție te determină să gândești și să acționezi într-un anumit mod. A întreține un gând inspiră acțiuni specifice și încurajează anumite emoții. Și cel mai important, atenție, acțiunile noi pot declanșa gânduri noi și emoții noi. Creierul nostru dezvoltă acest proces de aliniere a gândurilor cu emoțiile și acțiunile într-un mod pe care cei mai mulți oameni nu-l sesizează. Majoritatea nu conștientizează pur și simplu acest proces de aliniere. Cei care îl conștientizează însă fac un mare pas pe calea evoluției lor. Dacă nu ați conștientizat acest proces până în acest moment, tocmai ați făcut un pas. Așa începe marea trezire care poate duce la marele salt. Atunci când ne gândim la aceste două cuvinte, trezire spirituală, nu putem să nu împărțim pe oameni la suprafața existenței lor în două mari categorii. Oameni care caută trezirea spirituală și oameni care nu caută trezirea spirituală. Cei care nu caută trezirea spirituală, majoritatea de altfel, caută cel mult un fel de protecție divină care să le rezolve problemele de viață. Există și o minoritate în cadrul acestei categorii, neînsemnată numeric, dar foarte puternică și influentă, ce se limitează doar la iluminarea minții, adică eliberarea minții de credințele primitive, dogmatice și de alte fixații. Aceștia sunt iluminații. Ceilalți, care caută trezirea spirituală, fie nu știu ce caută, fie nu știu cum să caute, fie nu știu unde să caute. Ei simt doar un impuls din partea sufletului că trebuie să caute ceva. Și neștiind cum să asculte șoaptele sufletului, care își cunoaște în detaliu dorințele, fie fac ce face turma, fie orbecăie o vreme, până când spun stop, încetând a mai căuta în exteriorul lor, adică acolo unde au căutat o viață și n-au găsit nimic. Ei descoperă la un moment dat locul unde să caute. Această descoperire nu vine însă întotdeauna la pachet și cu metodele de căutare, instrumentele de căutare, dar privind cu perseverență în interiorul ființei lor, vor descoperi după o vreme și cum să caute. Cât despre ce anume caută, doar sufletul fiecărui căutător în parte știe răspunsul. Un singur lucru este clar: niciun căutător nu va afla vreodată ce caută, care este scopul lui în această lume, dacă nu devine propriul său stăpân, dacă nu devine propriul său suveran. Suveranitatea nu este un statut pe care trebuie să-l dobândească doar cei ce caută trezirea spirituală, statut fără de care oricum pot căuta mult și bine. Suveranitatea este cheia succesului și pentru cei care nu caută trezirea spirituală, ci doar vor să trăiască o viață sănătoasă, prosperă și fericită. În fond este cam același lucru, doar nivelul de conștiință face diferența. Dar ce să fie suveranitatea asta pe care nimeni nu ne-o dorește? Nici primarul, nici magnatul,
nici alte persoane care ne controlează, popa nici atât și, cel mai trist, nu ne-o dorim nici noi înșine. Ne plângem că suntem controlați și manipulați de societăți secrete și corporații, de extratereștri sau alte specii subpământene, urmărim cu disperare canalele care susțin asemenea aiureli, dar habar n-avem că ceea ce ne controlează de fapt viața se rezumă la trei elemente simple: gândurile, emoțiile și acțiunile noastre. O ființă adormită, care nu caută trezirea spirituală și nici nu întreprinde nimic pentru iluminarea minții, se identifică în mod inconștient cu gândurile, cu emoțiile și cu acțiunile sale. O ființă care caută trezirea spirituală sau care s-a trezit deja din somnul colectiv al maselor, știe că sinele său înalt este deasupra tuturor lucrurilor și că este mai mare decât gândurile, emoțiile și acțiunile sale. Un om aflat pe calea trezirii spirituale, cu atât mai mult unul trezit spiritual sau unul cu o minte iluminată, cunoaște riscul identificării inconștiente cu gândurile, emoțiile și acțiunile sale. Oricine mă ascultă în acest moment a experimentat cel puțin o dată în viață ce înseamnă să cazi pradă inconștient unei emoții negative. Treaba este destul de simplă. Emoția negativă are la bază un gând negativ. Amândouă împreună dau naștere unui sentiment care va facilita apariția dorinței declanșării unei acțiuni, evident, negative. Ținând cont de faptul că oricare dintre cele trei elemente, gând, emoție sau acțiune, le poate influența bidirecțional pe celelalte două, procesul poate începe cu oricare dintre ele. O ființă suverană are control deplin asupra acestui proces. O ființă suverană a realizat nu numai că este mai mare decât gândurile, emoțiile și acțiunile sale, ci a reușit să și alinieze aceste trei elemente ale buclei care ne controlează viața. Asta de fapt înseamnă să fii suveran, să deții controlul asupra vieții tale. Mai aplicat, a fi suveran presupune să fii stăpânul minții tale, nu invers. Să fii proprietarul minții tale, nu chiriașul ei. Nefiind în postura de suveran, pe care nimeni nu ți-o dorește în afară de cei treziți spiritual, ești predispus a fi victima oricărui tip de manipulare. Gândurile noastre reprezintă marea problemă. Ele sunt cel mai greu de controlat. Interminabila gălăgie a minții, acel dialog interior cu tine însuți. Emoțiile și acțiunile mai că le poți stăpâni dacă ți apare brusc în minte gândul despre eventualele consecințe ale acțiunilor tale, consecințe care te-ar putea costa un preț pe care să nu vrei să-l plătești. Ce facem deci cu gândurile? Cum le stăpânim ca să devenim suverani? Fără suveranitate nu suntem decât niște ființe adormite. Dacă vă sperie gândul că pentru o ființă suverană adevărata bogăție se măsoară în ceea ce dăruiește, nu în ceea ce are, somn ușor în continuare. Este necesar să depunem eforturi conștiente pentru a interveni în această buclă de feedback bidirecțional a gândurilor, emoțiilor și acțiunilor dacă vrem să preluăm controlul. Suntem mai mari decât suma emoțiilor, gândurilor și acțiunilor noastre și asta înseamnă că le putem stăpâni. Cea mai delicată problemă în această buclă o reprezintă emoțiile. Nu poți pune emoțiile să conducă autobuzul. Când emoțiile conduc bucla de feedback emoție-gând-acțiune, nu ești responsabil de propria ta viață. Pe de altă parte, este inutil să începem procesul de aliniere prin controlarea directă a emoțiilor. Ar fi minunat dacă ai putea să faci, pe cale naturală, să te simți fericit ori de câte ori ești trist, să te simți calm ori de câte ori ești anxios sau să te simți motivat ori de câte ori nu ai chef de nimic. Nimeni nu poate.
Nimeni în afara celor care sunt maeștri ai detașării, bineînțeles. A se vedea secretele celor 12 legi spirituale ale Universului. Pentru că nu sunteți maeștri în arta detașării, trebuie să vă concentrați pe celelalte elemente, gândurile și acțiunile. Și ele sunt destul de greu de stăpânit, însă pot fi controlate în mod direct. Dacă începem cu gândurile, trebuie să știm că cel mai mare impediment în procesul de stăpânire a lor este faptul că apar automat, de nicăieri, și că alimentează permanent gălăgia minții, cea care nu ne lasă deloc să ascultăm vocea interioară, intuiția sau șoaptele sufletului, cum îmi place mie să spun. Și mai îngrijorător de atât este că majoritatea acestor gânduri sunt negative. Instrumentele pe care le avem la dispoziție în procesul de control al gândurilor sunt vigilența, atenția și observarea. Utilizând aceste instrumente în cadrul unor tactici speciale, vom reuși să preluăm controlul și să devenim suverani. Este o luptă grea și de durată, dar asta nu trebuie să vă descurajeze, pentru că aveți ceva bun de făcut pentru voi și viața voastră. O să vă prezint imediat o tehnică de stopare a gândurilor negative cu care puteți începe procesul de preluare a controlului asupra minții. Cel mai simplu mod de a începe să interveniți în bucla gândurilor, emoțiilor și sentimentelor pentru a deveni într-un final suverani este să o faceți schimbând acțiunile voastre. Schimbând acțiunile, gândurile și emoțiile încep în mod natural să se alinieze la noul vostru comportament. Are grijă creierul de asta. Experții în neuroștiințe numesc neuroplasticitatea această capacitate a creierului de a se adapta stimulilor externi, însă cum funcționează totul mai exact, încă nu este foarte clar. Clar este doar că funcționează de minune. Să luăm exemplul unei scrisori de recunoștință. Dacă nu te simți motivat să scrii o scrisoare, dar începi să scrii oricum, vei descoperi după câteva minute de luptă pentru alinierea acțiunii de a scrie cu emoțiile că începi să identifici motive de recunoștință și oameni cărora să le fii recunoscător. Vei dezvolta treptat un impuls pozitiv. Dacă inițial îți era lene și mintea ta genera scuze pentru a justifica faptul că nu te apuci de scris, într-un final ajungi chiar să te și distrezi și să simți bucurie. Emoțiile noastre sunt nestatornice și pot fluctua în mod sălbatic de la o zi la alta sau de la un moment la altul. Gândurile noastre au un volum impresionant și o viteză nebună de apariție și dispariție. Încercați să vă conectați mintea la o imprimantă și imaginați-vă cam câte topuri de hârtie și cerneală ați avea nevoie zilnic ca să vă imprimați gândurile. Cu acțiunile se întâmplă însă altceva. Suntem întotdeauna liberi să alegem cum să acționăm, iar acțiunea pozitivă este cheia pentru a deveni mai buni și pentru a stăpâni acea buclă de elemente care ne controlează viața. Faceți acțiuni pozitive în fiecare zi, chiar dacă nu simțiți să faceți asta. Toți avem o voce negativă în cap. Face parte din viață, se numește liber arbitru. El ne oferă șansa de a face alegeri inteligente, de a ne îmbunătăți sinele și de a deveni o versiune mai bună a noastră. Până atunci însă avem de luptat zi și noapte cu gândurile noastre negative. Pe timpul zilei este mai simplă lupta. Ați observat că noaptea gândurile negative au o intensitate mai mare? Uneori se ascund în adâncurile minții noastre subconștiente, alteori sunt chiar în fața noastră, deghizate în frică, îndoială, nesiguranță sau anxietate. Nu trebuie deloc să fie așa. Iată ce ai de făcut dacă vrei să devii propriul tău suveran. Fii observatorul vigilent al gândurilor tale. Ești mai mare decât ele
și poți să le faci să dispară pur și simplu observându-le. Ai de parcurs niște etape. Prima etapă este să identifici gândul negativ imediat ce apare. Apoi observă cu atenție emoțiile și eventualele acțiuni care acompaniază acele gânduri. Când te descoperi blocat în negativitate și te simți căzut în gânduri întunecate, oprește acest proces numind gândul sau gândurile respective. Denumirea gândurilor negative este cea de-a doua etapă. Acesta este gândul meu negativ că nu voi reuși să rezolv problema X. Spune-i pe nume. Șoptit sau cu voce tare, nu contează. Numirea gândului negativ provoacă o separare în mintea ta subconștientă. Acest lucru este suficient pentru a întrerupe ciclul gândurilor negative. A treia etapă este șterge-le și înlocuiește-le. Uneori este suficient doar să spui șterge și înlocuiește, după ce identifici și numești un gând negativ. Comanda șterge și înlocuiește rostită ferm și cu convingere este o mantră pozitivă care elimină negativitatea și face loc să poată intra gândurile pozitive. A patra etapă este să înlocuiești golul rămas cu un gând pozitiv. Este bine să ai pregătită deja formularea pentru un gând pozitiv înlocuitor. Poți fi creativ în alegerea cuvintelor unei astfel de mantre. Mantra trebuie să fie doar simplă și să conțină maxim 3 cuvinte care să definească decizia ta de a opri gândul negativ. Cântă-le, strigă-le, sunt cuvintele tale magice. Repetă-le ori de câte ori ai nevoie de magia lor. Dacă furtuna gândurilor negative se dezlănțuie în timp ce faceți treabă prin casă, să spunem practicați atenția. Concentrează-te pe detaliile a ceea ce faci. Dacă speli vase, simte cum apa caldă ți încântă pielea, simte mirosul detergentului și spune-ți în gând sau cu voce tare, eu spăl vase. Pare nebunesc, dar funcționează foarte eficient. Dacă gândurile negative vin când te afli în spațiul tău de confort, concentrează-te pe respirație și pe timpii acesteia. Când inspiri, spune inspir bunătate sau lumină sau gânduri pozitive, iar când expiri, spune expir răutate sau întuneric sau gânduri negative. Fii paznicul vigilent al gândurilor tale și cum le surprinzi, oprește-le și înlocuiește-le. Cu timpul, observându-le, vor dispărea. Iar când vor dispărea, înseamnă că ai preluat controlul, ai devenit propriul tău suveran, iar emoțiile și acțiunile te vor urma. Arta alinierii gândurilor, emoțiilor și acțiunilor, arta de a fi propriul suveran, a fost preluată și de psihologia modernă și transformată în terapia cognitiv-comportamentală, care este adesea utilizată pentru a ajuta oamenii să gândească într-un mod sănătos. Acum fie că alegeți să mergeți la un psihoterapeut, fie că faceți asta singuri acasă, fie că începeți cu acțiunile, fie cu gândurile, voi să deveniți stăpânii minții voastre. Ați făcut deja primul pas și știți care sunt următorii. Abia aștept să luați cu asalt rubrica de comentarii și să aclamați Sunt suveran. Pe curând, nu uitați că bogăția se măsoară în ceea ce dăruiți, nu în ceea ce aveți și fiți binecuvântați cu multă înțelepciune și suveranitate. Toate celelalte, câte vă doriți, vor veni pe deasupra.